Mamă! Vai, ce tare! Unde ai învățat? În Africa? Ai făcut practică în Africa? Wow! Faci Batman-ul? Nice! Uai! Dar nu serios, ce face chestia? M-am mutat tot. Uai! E David Blaine? Poate purcă pe chela. Face un portofel. Ea face nimioare. Cred că vrea să facă o chestie ninja. I-am scris. Deci dăm extra. Hai să plecăm noi! După la mers. Dar aia nu mai cine a lui. Ăla e cumva un avion al lui? Adică putem avanare. Să filmăm prin clasă. E mărtă! Ai teu mare? Ai teu până în barbă? Da, ideea e să plecăm toți, că dacă nu Câfă! Ce mă tai? De ce mă filmezi? Da, să punem pe școală. Nu mai... Ce mă ta înveți aici? Bă, pleacă! Și că ceva personal. Dar nu mă mai filma, Dani, du-te de aici, că Nu te filmez, îmi șterg camera. Da. Dacă plecăm în prima pauză, să ai iar ceva. Dar nu filmez. Dar ea se face nu se șterge. Doamne! Dar du-te la alții și filmează-i, frate, ce mă filmezi? Uitați aici. Capodoperă. O nouă capodoperă. O 10 capodoperă. O 12 capodoperă. Bă, zi ceva. Să te vezi de seară. Nu vreau să mă văd. Bun, pa. 2012, în vreo 3 luni de acum. Filmezi? Nu. El vrea să fie partener de YouTube. Dani, filmează pe motor. Da. Se împacă? Azi, drac. Mamă, zi! Unde pula mea e capodopera ta? Pula mea cum arată. E în bazorelief. Uite, vezi, vezi? Așa se vede. Care prietenă din ciot? Să la tot. Hai să fie bă. Uite cum se împing bivolii. Bivolul ăsta mic. Ce pula mea? Ești de la Acta. Ce frumos ești. Dani! Ce prost! Dani, te bat! Dar nu nimic, că să nu carte în cap. Jur că să nu carte în cap. Dani, pleacă! Mă strag un pumn, pleacă de... Dar ce mă filmezi? Așa, filmează. Filmează în ureche. Deci va în ureche. Bă, ce faci? Ia să mergem. O, s-a pus ăla pe locul meu. Dă-l Dumnezeu. Gata, nu mă mai pun. Vrei să te molestezi? Pula mea ce joacă el. Cred că e luat să fie luat ca să nu apară Acta. Morții mei. Acta pulii meu. Se făceai în pupilă. Reporter pe iPhone. Să filmezi pentru redele astea? Uitați cum intră divele. Azi, dracu! Dă-mi un GoPro. Am un vocabular bogat.
Ai fața albă ca dracu. Hai să vezi. Noi glumim aici. Trece mâna prin agenda de fantomă. El joacă gaura neagră. Opa, game over. Over game. Ia să filmăm pe tone. Uitați ce mapă faină am. Ce sfere aici, doamnelor și domnilor. Ce faci? Cum te simți după implanturi? N-am implanturi. Dar? Ia-mă-ne! Uitați ce telefoane stau la noi în clasă pe masă. Ciao? Nu, adică ciao, adică ciao, ciao. Pula mea. O să treci în pula mea. Uitați cât de... Hai cu 5!